Salut prieteni și bine v-am găsit la un nou video. Așa cum am promis, azi vom prezenta restul de porumbei din voliera mea. Aici avem o femelă de american 2019, achiziționată de curând. Cum vedeți, frumoare, o culoare foarte frumoasă, cap foarte frumos. Și imediat o să vă arăt și masculul ei, care vreau să o bat la perechiere pentru vară. Aici vă prezint masculul femelei de american 2020, mascul foarte frumos. Sper să scoată la vară pui frumoși din acești și culori deosebite de frumoase. Vedeți, mascul de american foarte frumos, căpățânat bună la el. Și în continuare să vă arăt următorii americani. Priviți cu atenție mascul de american 2020. Priviți culori frumoase, deosebit. Cum se vede, mascul care l-am să bat la pereche cu albastră de american. Deci, atenție, un scol foarte frumos de 2020. Imediat o să vă arăt și femela acestui mascul. Priviți cu atenție femela de american albastră de 2019. O femelă, zic eu, foarte frumoasă. Sper să dea culori foarte frumoase cu acel mascul de mai devreme. Priviți cu atenție, cap foarte mare, femelă foarte frumoasă. Priviți cu atenție. Achiziționată de curând și aceștia, curând m-am apucat de americani. Îmi plac foarte mult, am standard și plac și americani de curând. Am achiziționat 3 perechi și o să vă mai arăt și ultima pereche de american. Priviți cu atenție, masculul de american 2020, un mascul foarte mare, cel mai mare din crescătorie, culori foarte frumoase, după cum se vede. Mie îmi place foarte mult acest mascul. Vedeți cu atenție mascul, piept foarte mare, cum se vede. Și imediat o să vă arăt și perechea acestui mascul. Vedeți cu atenție femeia de american, masculul de vreme, alb cu negru. Femeia foarte mare, la fel 2020. Vedeți cu atenție. Femeia albă foarte frumoasă și sper să scot la anul pui din ei. Atenție, femeia foarte frumoasă, foarte mare. Vedeți cu atenție. Și imediat o să vă arăt și porumbeii mei curcani.